și se făcea cum uneori uitam să mă trezesc în zori. Era precum mi s-ar fi închis poarta ieșirii dinspre vis. Și tu veneai și te vedeam, ca pion în soare te așteptam. Și parcă tot nu ajungeai și notai și apoi zburai. Cu brațe vâsle despicai apa uitării dinspre rai, apoi pluteai până la brâu în valul aurului greu. Aveai păduri, aveai și râu, dar nu știam cine erai. Și numele nu mi-l știai, cum nimeni nu ne cunoștea, doar steaua mea de steaua ta. Coraza albă se țesea și într-un sărut se îndurera, iar eu muream și tu plângeai, și înviam și tu râdeai. Și notai, zburai, pluteai către mireasa ta de mai. Și veșnic nu mai ajungeai, și eu plângeam și tu râdeai, și eu visam și tu știai. Și atunci părul meu crescu și într-un pod se prefăcu, și degetele-mi se lungiră spre brațul tău se arcuiră, și în ramuri ninse de cais le prefăcu augustul vis. Eu te așteptam și tu pășeai ca primul om venit din rai. Eu te uitam și mă iertai, îngenuncheam și mă vedeai, și arginții galești ți sunai și iar spre mine notai. Și eu uitam, și eu uitam, și părul pod iar mi-l creșteam. Și te așteptam și te vedeam, cum veșnic nu știai să ajungi spre chipul meu cu umbre dulci. Și aerul creștea între noi și în cețuri se întorcea, și în ploi. Și te așteptam și tu vâsleai, și te chemam și n-ajungeai, mă întunecam și mă strigai, rămâi mireasa mea de mai. Căci nu e drept și meritat atâtea veacuri să fi stat în depărtarea ta întristat. Și te auzeam cum mă strigai și-ți răspundeam și n-auzeai. Și apoi când răsăreai din nori, eu mă trezeam și era-n sori.